Festivalul Dulceții la Brebu, în județul Prahova, de unde nimeni nu pleacă dezamăgit. Asta pentru că sunt dulcețuri pe toate gusturile. De la pelteaua de gutui, pere, coacăze negre și până la dulceața de legume. Da, se face dulceață și din dovlecei, țelină sau morcovi. Coacăze negre, da. Din curte. Avem arbuști în curte. Ia spuneți. Wow. Mi se pare ceva mai bună. Da, așa. Something beautiful. Yeah. Așa. Well, you have to give me a jar of that, un borcan de naf. Era imposibil să plece cu mâna goală. Pe lângă dulceața de coacăze negre au mai fost expuse și cea de afine, zmeură, soc și alte fructe de pădure, toate la fel de delicioase. Bineînțeles, nici cele din legume, morcov, dovlecei, nu au rămas prea mult pe tarabe. Un domn din Irlanda, stabilit de câțiva ani în România, a gustat pentru prima dată dulceața de roșii cherry. Cum e dulceața? Hai să vedem. Ia să vedem. Wow! Faină, nu? Yeah, se explodeze în gură. Toate sunt făcute numai din ingrediente naturale. Se folosesc roșii sherry, zahăr, apă și, bineînțeles, esențele care se pretează la roșiile sherry și, în general, vanilia. Vizitatorii au fost extrem de încântați de ceea ce au gustat. Au plecat cu sacoșele pline și nu le-a fost greu să le ducă. Greu le-a fost doar să aleagă dintre atâtea sortimente, mai ales că prețurile nu au depășit 15 lei borcanul. Ce v-ați cumpărat? Dulceață de pere cu scorțișoară, dulceață de cireșe și dulceață de coacăze. Pe gustate? Pe gustate, da. Cum e cea de pere cu scorțișoară? Că n-am mai auzit. Foarte aromată. Nici eu n-am mai auzit, de aceea am cumpărat-o. Bună? Bună. Minunată. Câteva gospodine au asortat costumele populare specifice zonei cu dulcețurile. De la bunica mea. Bunica mea o are de la sora ei. Deci e din Moș Strămoș. Foarte vechi, asta este, deci zona noastră reprezintă roșu și negru. E o țesătură foarte veche, chiar asta e foarte mult, de vreo 60-70 de ani. Doamnele au adus cu ele și covorașe și fote lucrate manual la prețuri între 25 și 200 de lei.